Ce s-a întâmplat? S-a prăbușit avionul. Trebuie să găsesc pe cineva. Am nevoie de ajutor. Uite, un chest. 2 săbi și mâncare. Trebuie să plec de aici. Uite, o casă. Au, căzut într-o mină. Un schelete! Hai de viața mea. Ce-i cu locul ăsta? Am văzut o muscă. Mamă, ce-i în casă? Armură. Ce e aia? O monedă. Un loc secret. Ce e aici? Ce scrie? Nu ești niciodată singur. Trebuie să plec. Trebuie să plec din acest loc. Iute, cât de repede se poate.